Na bun, deci despre vlogul ăsta nu prea știu ce să vorbesc. Încă nu am idee, că trebuie să aștept că luni mergem iară, că i s-o reparat la ăsta piciorul și zburăm iarăși sus pe munți. Pe luni, marți, miercurea viitoare nu o să fie pus ăsta, acum pun așa, nu mai știi că nu o să mai pun și eu ceva. Hai să fiu un pic mai serios, deci despre ce vreau eu să fac vlogurile astea așa, nu știu dacă vreodată o să fiu popular sau nu, mi se rupe, nu e prea importantă chestia asta. Dar faza e că problema number one, omule, cu care se lovește toată lumea, e opinia la alții, mă. Cum îi judecă, cum îi văd, începând de când suntem mici, de când primim puncte roșii la grădiniță, după aceea fiecare părinte vrea să-și vadă copilul așa, că e așa, că e așa, după aceea mergem la școală, acolo, mai ales în sistemul din România, unde trăim constant într-o competiție, că să fiu mai bun decât ăla, să fiu mai bla bla bla, știi, și după aia tot timpul când creștem ne uităm în jur și nu vrem să facem lucruri. Hai, bă, mea, că și merg pe bicicleta, mă bosit. Fuck me, man. A, bine, bă, fraiere, că mă fac să trec strada, ce faci, omule? Mă bag în mașini și tu stai acolo. Ați văzut că eu mă bat cu corcoduși și cu chestii din astea, dar astăzi vreau să fiu serios, după cum vedeți, nu am nici pălăria în... Au, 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 au! Vai, bă, ăștia spin! Bă, mami! Vreau să lupt cât de puțin pot eu, dar să scot oameni din zona de confort și să facă ce vor, mă. Pentru că atâția oameni nu fac unele chestii numai din cauza că alții o să-i judece sau o să zică ceva despre ei, că de ce face asta, și de obicei oamenii fac chestia asta pentru că ar vrea să fie în locul tău, numai că nu sunt acolo și știi, dacă tu mergi un pic mai în față, după aia e un pic, e așa, îi frustrezi și asta e problema. Nu ești de acord, bă? Da. Ești? Da. Știu. Mergem încolo, așa, prin pădurea aia și ajungem într-o altă pădure în partea aia. Numai că nu pot să vă arăt așa cu peisaje din astea șmechere, știi, așa cum merg cu bicicleta în jos, așa ni asta, așa ni și din astea, că nu am bani de GoPro, dar imediat fac bani din YouTube mai mulți și după aceea, oricum deja fac bani din YouTube, stați calmi, dar o să fac mai mulți bani, îmi iau GoPro să vă arăt. Cum ar fi, omule, ca toți să trăim într-o lume din asta așa de armonie, prietenie, nebunie? Să mergeți, să bateți palma, să dați un high five pe stradă așa. Crezi că nu-i faci ziua mai bună la persoana aia? Să-i faci un compliment random la o persoană random pe stradă sau să faceți doar hei, seniorita, cum am făcut eu aici, Ania. Hei, seniorita! Sau să zbierați după vaci, cum am făcut eu aici. Credeți că vaca aia nu are acum o viață mai bună? Au, cap! Ai! Toată ziua, omule, toată viața să ne o petrecem așa, mă, să ne tot comparăm cu unii și cu alții, că ăla e mai bun, că ăla e mai slab, că tot așa. Păi bă, comparația e hoțul bucuriei, mă. Ai, ce cu grăsimea asta, Ania. Acum vrei să iau mingea, stai să iau mingea. Ia-mă, bucătăș. Uai, cea, mă. Ce pula calului. Te lasă! Fii atent că lăs așa în ea. Acum ne tămâi și cu ăla la nebun. Colonia îi. Băiatul cu talpa ruptă. Nică la atacă. Nică i-a revenit talpa și merem luni. Merem. Cacă-te câinile. Ăla-i bun, haide. Ridică așa un pic să te atace. Așa, dai, rupe! Bă, deci asta era ideea, practic, să mergeți și să faceți lucrurile care vă plac cel mai mult, pentru că nu o să regretați niciodată dacă faceți chestia asta. Bă, și chiar nu merită, omule, să trăiască alții viața voastră, mă. Și nu vă mai uitați atâta de mult în jur, pentru că asta oprește, frate, potențialul maxim a oamenilor să treacă peste limite. Că ne uităm tot timpul în jur să vedem, ca să ne încadrăm cum vor oamenii. Nu cum vrem noi, cum simțim, cum suntem meniți să fim. Auzi, ce urlă ăla? Unde ești, bă? Vai! Menioza! Uite, mă, omule, bă, strigă-ți, bă, câinele! Du-te că o ieși vecinii la tine, du-te! Cuști! Du-te acasă, bă! Bă, dar strigă, bă, Roxy, bă, nu poți să urli, omule! Uite de la mine pe YouTube! Salut! Și dați-mi, bă, subscribe, bă, sunteți nebuni la cap, omule, 75% din oamenii care s-au uitat la tot videoclipul dintr-unul din ăla anterior
Nu da subscribe, mă! Chiar m-am uitat la unul dintre videoclipuri și 75% dintre voi care v-ați uitat la tot videoclipul n-ați dat subscribe, bă! Și ați zis că vă place. Nu mai spera, bă, fraiere, că vorbesc și eu ceva aici. Deci vă rog să nu dați-mi subscribe.